sunt Miss Iza și eu Miss Titi și împreună vă prezentăm 6 Vine Profa. Bună ziua și bine v-am găsit la un nou episod din podcastul 6 Vine Profa. Astăzi suntem cu două colege și prietene, dar le lăsăm pe ele să ne povestească mai mult, Iulia și Diana. Cine sunteți voi, fetelor? Și de ce sunteți aici? Da, eu sunt Diana, profesoară de engleză, printre altele responsabilități. Printre alte responsabilități, dar în mare profesoară de engleză din 2008. Și acum manager la Centrul Educațional Imagination Early Years Center, începând de anul trecut. Eu sunt Iulia, sunt învățătoare de peste 10 ani și acum director educativ la Imagination Early Years Center. Ce v-a motivat pe drumul acesta a educației? Cum ați ales această profesie? Cred că profesia ne-a ales pe noi, în mare parte. Eu, în 2008, când am terminat facultatea, nu prea aveam planuri de a intra în învățământ. Am intrat așa ca, l-am privit ca pe un job temporar, care, s-a transformat în ceva permanent ulterior. Dar într-adevăr, nu intenționam să rămân în învățământ. Am avut alte formări profesionale după. Cu toate astea, iată-mă tot aici, după atâția ani, tot profesând și tot în acest domeniu. Cred că cine încearcă, chiar și dacă încearcă temporar, până la urmă nu se mai poate despărți de această profesie și rămâne. Și la mine povestea e destul de similară, în sensul că eu am terminat liceul pedagogic și nu am avut nicio intenție să lucrez în învățământ, am făcut facultate, masterat. Pe urmă, norocul meu a fost să lucrez într-o școală privată unde am văzut că se pot face lucrurile și puțin altfel de cum am învățat și puțin altfel de cum am fost obișnuită că ar trebui să arate educația. Și din acel moment și cu ajutorul mentorilor pe care i-am avut acolo, oameni minunați, din acel moment mi-am dat seama că asta vreau să fac și în continuare tot în învățământ am rămas pentru că e ceea ce îmi doresc să fac deocamdată. Bine, eu cred că trebuie să-ți și placă foarte mult ca să rămâi în învățământ, că nu este chiar atât de ușor ca să rămâi în învățământ. Da, și e important, cred, să fie o alegere. Deci că pentru mine e o alegere să fiu învățătoare, că aș putea să fiu și altceva conform studiilor mele, dar asta în continuare aleg să fac. Eu am avut o chestie în copilărie, tot timpul când se termina școala, în loc să mă bucur ca toți copiii că a venit vacanța, eu plângeam. Și eu am avut asta. Mi se părea puțin ciudat atunci că nu e ok, adică toată lumea se bucură de vacanță, eu încep să plâng și abia aștept să înceapă școala din nou. Și cumva cred că undeva în subconștientul meu s-a format ideea aceea că poate, nu știu, locul meu e acolo, în școală, cumva. Noi știm că voi sunteți părinți amândouă, mame, și cum s-a schimbat perspectiva voastră în ceea ce privește educația de când sunteți părinți? Da, nu ne-am schimbat, adică eu nu cred că m-am schimbat foarte mult. Am realizat că am devenit și educatorul copilului meu pe lângă educatorul, profesorul de la școală și că pentru copilul meu sunt primul educator și că părintele este primul profesor al copilului. Altfel, la clasă, să zic, n-am observat schimbări majore, poate un pic mai empatică decât eram înainte, aș zice, dar nu, asta ar trebui să-mi spună alții, probabil, dacă au observat schimbări majore la mine de când am devenit mămică. Da, nici eu nu cred că m-am schimbat foarte mult în ceea ce privește educația și stilul de a fi la clasă sau modul în care privesc educația de când sunt mămică, doar că încerc să văd lucrurile mai mult și din perspectiva copiilor, poate mai mult decât înainte, prin simplu fapt că îl aud pe băiețelul meu spunându-mi ce a făcut doamna la grădiniță cu el și mă gândesc ce activitate drăguță a făcut doamna și uite că de fapt copilul meu nu percepe la fel și atunci cumva mă pot transpune mult mai ușor sau îmi deschide ochii uneori asupra anumitor activități și asupra rolului lor, că degeaba te
dai peste cap, să le decupezi, nu știu, niște umbrele super tari și să faci o activitate foarte drăguță, când de fapt ei își amintesc că da, a făcut ceva cu umbrele, dar cât de tare am râs în nu știu care pauză că a făcut doamna, nu știu, un dans care n-a fost deloc planificat și atunci cumva lucrurile acestea, deși le făceam și înainte, le fac și acum, parcă un pic mai mult mi-a schimbat viziunea asta, să mă uit la lucruri mai mult și din perspectiva copiilor. Și dacă ai menționat stat și privat, și știu că amândouă ați lucrat și la stat și la privat, care e cea mai bună opțiune, să zic așa? Știu că e o întrebare grea și toată lumea care o primește nu are un răspuns, un singur răspuns sau cea mai bună opțiune, să alegem cea mai bună opțiune, dar totuși din perspectiva voastră, care este părerea voastră? Eu doar un an am lucrat la stat și am ales atunci, în 2009, învățământul privat, tocmai pentru că puteam să fac mult mai multe lucruri decât puteam să fac la stat atunci. Eram foarte limitată de numărul de ore, de numărul mare de copii din clasă. Acum s-au mai schimbat lucrurile și la stat, într-adevăr, dar atunci așa era situația. Pot să spun că mediul privat mi-a dat libertatea să fiu cât se poate de creativă și să fac practic tot ce-mi doresc eu la clasă, fără niciun fel de impedimente, din perspectiva cadrului didactic. Acum, din perspectiva părinților, stat sau privat, cred că alegerea asta e justificată în fiecare familie de alte motive. Așa, da, e o întrebare foarte dificilă, dar la mine traseul a fost un pic invers față de al Dianei, că am lucrat prima dată la privat și apoi, printr-o conjunctură de evenimente, am ajuns să lucrez la stat, unde mie îmi place foarte mult și mi se pare că nu văd diferențe semnificative. Oamenii pot să facă exact la fel de multe lucruri interesante, pot să faci activități creative. Într-adevăr, eu vorbesc din perspectiva de învățătoare, care am toate orele cu ei, că e adevărat și copiii mei au o oră de engleză pe săptămână, deci dacă tu ai vrea să studiezi ceva, și atunci e mai greu. Degeaba tu ai vrea să faci o activitate de 2 ore în engleză cu copiii, că nu-i avea spațiu suficient să te extinzi. Și e adevărat că faptul că sunt învățătoare îmi oferă libertatea asta de a face cu copiii cam orice chestie. Într-adevăr, curriculum trebuie respectat, anumite abilități, competențe pe care trebuie să le dezvoltăm copiilor, iarăși sunt poate mai atent monitorizate, pentru că ai foarte multe entități și documente de făcut la stat pentru a fi monitorizarea respectivă, dar în rest eu cred că se pot face lucruri și dacă ca și părinte cauți mai mult anumiți oameni cu care să rezonezi ca și principiu, nu care e cel mai bun, deci cu care să rezonezi tu personal ca și principiu, cred că poți să-i găsești atât la privat cât și la stat, deopotrivă. Da, pentru că noi amândouă lucrăm acum la privat, dar am auzit, eu de când lucrez la privat am auzit de N-ori, da, voi astea la privat, ce ușor e că nu faceți nimic. Și având și experiența de la stat în spate, știu și pot să spun asta cu mâna pe inimă, faptul că lucrezi la privat nu înseamnă că nu faci, la fel cum dacă lucrezi la stat nu înseamnă că faci. Adică depinde de persoană, cred, foarte mult. E clar că în mediul privat trebuie să aduci valoare mult mai mare decât ai face probabil la stat și părinții se așteaptă să vadă lucrul acesta, vezi așteptările lor. Comportamente. Da. Dacă la stat, atunci când terminam orele, ieșeam pe poarta școlii, fără să mă uit în spate, fără să mai am alte atribuții, aici nu pot să fac lucrul acesta, pentru că știu că după ce mi-am terminat orele, mai există rapoarte, mai există multe lucruri care... Întâlnirea cu părinții, dacă e ziua cu întâlnirea. Da, întâlniri cu părinții. Și multe alte extra, să spunem așa. Adică... Da.
niciodată programul nu se termină când s-au terminat orele, de fapt. Dar asta să știi că e valabil oriunde. Da, dar exact cum spui, când lucram la stat și eu, by default, stăteam peste program, făceam anumite lucruri, da, nu pentru că nu simțeam poate o presiune din partea părinților sau conducerii, dar o făceam pentru că așa voiam eu, nu... Un lucru de care mie mi-este dor așa cumva de la privat este partea de resurse materiale de care automat învățământul privat dispune și care la școlile de stat din păcate lipsesc și vorbesc aici de mobilier, de resurse educaționale mai interesante, creative sau care sunt acum noi, nu doar cele care au existat acum 20 de ani. Da, aici chiar avem libertate, adică mie dacă nu mai îmi place manualul de engleză de anul trecut sau consider că e outdated, anul viitor nu e nicio problemă, mi-aleg alt manual fără să cer aprobări și să ajung de la inspectorat și așa mai departe și asta mă ajută foarte mult, că nu sunt limitată să folosesc anumite materiale și pot să-mi aleg absolut tot ce vreau eu. Da, și ăsta e și un punct pe care l-aș spune și eu, că la privat cumva lucrurile au funcționat mai ușor dacă am avut nevoie de orice tablă smart, tablete. Nu neapărat trebuie să aștepți răspunsul primăriei de la ISJ sau nu știu ce alte sau primăria și Consiliul Local sau să treci prin, știi, ne ajutați cu 20 de lei să cumpărăm un proiector sau nu știu ce, care pentru un profesor sau pentru un cadru didactic de altfel nu este ușor, nu este să cer banii aceia, că au impresia și unii părinți că ce ușor cer cadrele didactice bani, dar ca să-ți faci treaba bine ai nevoie cumva în ziua de astăzi ai nevoie și de proiector și de copii care știu mai multe decât tine în ceea ce privește tehnologia decât folosindu-te și tu de ea la clasă. Da. Da. Și dacă tot am vorbit de tehnologie, cum a fost perioada asta pandemică? Da, cu multe provocări. Eu eram proaspăt întoarsă din maternitate, deci pentru mine totul a fost un șoc așa de la început. Ții minte că ai întrebat, cum faci la pregătitoare? Cum îi ții? Da, eu n-am prins chiar începutul pandemiei predând și am învățat așa lucrurile din mers. M-am întors la școală când deja colegii mei erau familiarizați cu toate lucrurile, dar m-am prins destul de repede până la urmă. Mie mi s-a părut o ocazie fantastică să învățăm chestii noi. Deci eu chiar am învățat foarte multe lucruri pe care altfel nu m-aș fi pus eu, hai să văd cum aș putea să dau eu assignments în Google Classroom. Nu, n-aș fi făcut asta. Da, corect. Și poate nici părinții și copiii s-ar fi... Mi s-a părut așa chiar foarte tare să fim forțate, adică da, contextul, bineînțeles, n-a fost unul favorabil și fantastic, dar oportunitatea de învățare mi se pare că a fost și mi-ar părea rău să văd că acum mergem un pas înapoi și nu le mai folosim toate abilitățile pe care le-am dobândit și cumva că au fost profesorii forțați să facă asta și să folosească toate resursele tehnice și online și acum mi se pare că ar fi păcat să nu le mai folosim, deci să încercăm totuși să le integrăm, cele care pot să coexiste foarte bine și cu predatul față în față și pot să fie folosite. Dar aveți experiența asta, cum că unii nu mai folosesc sau au revenit la exact acel punct de dinainte de pandemie? Da. Uite-te la validarea fișelor pentru definitiva. Dacă înainte nu mai trebuia să mergi fizic ca să validezi o chestie care oricum puteai să o depui online, acum mai faci încă un drum, să mai stai la alte cozi și te mai întâlnești cu 100 de oameni ca să faci ceva ce anul trecut se putea online. Și anul acesta nu se mai poate. Deci, un simplu exemplu. Da. Evaluarea națională pe care am avut-o la clasa a doua, care exact la fel trebuie să fie consumate o grămadă de hârtii și de foi care puteau foarte bine să fie niște spreadsheet-uri și gata. Și trimise cu un click
rezolvate, nu... Deci chiar mi se pare că ar trebui să avem capacitate să învățăm mult mai multe din experiențele pe care le avem și să le folosim și mai departe, că până la urmă asta tot spunem că e idealul educațional și să ne dezvoltăm tot felul de competențe pe care apoi să le aplicăm cu succes în viața noastră, să ne o facem mai ușoară. Ori... Eu cred că încă lumea nu este pregătită. Dar lumea sau pentru că lumea de mai sus zic că dacă ți s-ar cere sau dacă ți s-ar permite, cu siguranță și cei care n-au abilități digitale le-ar fi mai ușor să... Într-o ședință un profesor a spus că pentru el creionul și hârtia este sfântă. Bine, acum nu poți să vorbești despre profesor. Iată că sunt o multitudine. Da, cred că ține și de persoană și persoană, dar dacă le arăți oamenilor că au opțiunea asta și cât le ușurează viața, cred că mulți s-ar mai deschide, adică, și eu vreau să fac asta. Nu știu, asta e părerea mea. Da, este că trebuie să și vrei să faci chestii noi. Spune-ți-ne un pic de unde a pornit ideea cu Imagination? De la ce? Din maternitate, de la mămicie a pornit. Ce este? Este un centru educațional care oferă servicii de educație antepreșcolară pentru copii cu vârste între 1 și 3 ani. Deci un fel de creșă, da? Exact. Noi am vrea să spunem că este mai mult decât o creșă, este mai mult decât un daycare, pentru că avem partea aceasta în pachet de servicii educaționale foarte bine pus la punct. Și da, a început de când mă aflam eu în maternitate, cu prea mult timp liber, probabil, când am aplicat pentru un proiect european, pentru că Imagination există datorită unor fonduri structurale pe care am reușit să le accesăm în 2020 și altfel nu ar exista acest centru. De acolo a pornit ideea, practic, și apoi a urmat proiectul, planul de afaceri, care l-am depus. Inițial nu a fost câștigător, dar ulterior... Chiar primit sub linie. Da. În 2021, anul trecut, în 1 martie, am aflat că totuși suntem câștigători și am avut la dispoziție puțin timp să implementăm. Da, mi-amintesc și acum ziua în care m-a sunat Diana, așa, de 1 martie, am crezut că vrea să-mi ureze și mi-a frumoasă. Și pe când m-a sunat, trebuie să dăm răspunsul în 5 minute, ne băgăm sau nu? Și răspunsul nu doar că vrem să ne apucăm de treabă și să punem baze la tot ceea ce înseamnă Imagination, și dacă vrem să facem asta într-un timp record, pentru că deja eram în urmă cu 2 luni, pentru că nu am fost acceptați de la începutul implementării ideea. Exact. Și trebuia să recuperăm tot timpul respectiv și a fost o muncă foarte mare ca să... Cu documentația sau și parte de documentație și alte lucruri care țin de înființarea firmei. Tot ce ține de, proiect european, lumea se așteaptă că numai primești bani în cont de la Uniunea Europeană și te descurci mai departe, ori nu este deloc așa. Da, deci lumea se așteaptă că un proiect european e foarte ușor de implementat, că primești bani în contul personal de la UE și te descurci mai departe cu ei, dar nu este chiar așa, ești monitorizat de alte firme, de alte entități, de OIR, la minister. Deci, practic, nu ești lăsat singur cu banii. Nu primești banii și poți să faci ce vrei. Nu, chiar deloc. Plan de afaceri. Orice achiziție. Și urmărit pe parcurs, nu? Da, deci suntem monitorizați 2 ani de zile pe toată perioada proiectului. Banii, practic, nu sunt ai noștri, sunt ai... Da, corect. Celor care i-au accesat și practic orice fond se primește în urma unui dosar de achiziții care nu este foarte simplu de făcut. Mă rog, nu e o procedură foarte simplă să te folosești de banii respectivi. Și implică multă hârțăgorie, din păcate. Și ați avut experiență în asta sau just go with the flow? Sau cum ați decis? By doing. Da, dai seama că noi nu am accesat fonduri europene până acum, nici măcar nu ne așteptam să câștigăm. Noi am avut așa o viziune idealistă, cumva vrem să facem o chestie foarte interesantă în ceea ce ține de educație, mai ales în educația antepreșcolară, pentru că, așa cum a zis și Diana, văzându-ne proprii noștri copii, că
cresc și merg la creșă, respectiv grădiniță, și ne-am dat seama cât este de importantă educația antepreșcolară, care, din păcate, la noi în România, abia în ultima vreme a început să mai miște pe aici, pe acolo, unde era perceput așa, ca și daycare, zicea Diana. Da. Până la școală, exact. Ei se joacă, da. Nu există foarte multe lucruri pe care le-ar putea face sau le-ar putea învăța, dar omite să exploreze sau să alte lucruri. Și noi aveam așa viziunea noastră că vrem să avem acest centru unde putem să implementăm o filozofie în care credem foarte mult, în care putem să amenajăm un mediu plăcut pentru copii, care să fie plin de explorare, să le stârnească curiozitatea. Și noi eram așa, axate doar pe partea aceasta educațională și organizațională cumva a firmei, și celelalte operațiunile de business le-am învățat pe parcurs, da. Deși eu cel puțin am un master în administrare de business, dar avea o hârtie, nu e egal cu ceva adică un business real. Nu, deci practic ce faci în școală e altceva decât ceea ce înveți făcând tu la locul de muncă în businessul tău. E complet diferit. Dar mă bucur că am avut șansa asta, pentru că altfel nu cred că am fi învățat atât de multe lucruri. Deci pentru mine a fost în primul rând o oportunitate să învăț altceva și altceva în afară de predat. În practică, pentru multe luni am fost totul acolo, și resurse umane, și personal de curățenie, și zugrav, și decorator, și PR. Am fost de toate într-o firmă și cred că așa înveți cel mai bine, practic, când treci prin toate rolurile și nu ajungi doar într-un rol de manager fără să știi ce înseamnă fiecare rol în parte. Și cred că asta ne ajută foarte mult și acum când discutăm cu personalul nostru, să înțelegem ce griji au, unde nu se descurcă, de ce ar fi nevoie de ajutor într-o parte sau alta, sau ce materiale ar avea nevoie pentru a-și desfășura activitățile. Și prin simplu fapt că am fost acolo și știm cum merg lucrurile, altfel este și poți să judeci altfel, nu doar să spui da, nu, sau cum trebuie să faci, că trebuie să faci chestia așa. Exact. Nu poți să fii manager în o instituție educațională fără să fi fost profesor mai întâi, sau fără să fii, nu știu, să înțelegi business-ul din toate punctele de vedere. Da. Și prin ce se diferențiază Imagii de alte creșe? Imagination se diferențiază de alte creșe pe două planuri. Unul prin faptul că suntem o întreprindere socială, pe care o să las pe Diana să spună mai multe despre asta și ce semnificație are, și al doilea prin perspectiva educațională pe care noi o aducem. Noi mergem pe alternativa educațională Reggio Emilia, care este destul de nouă în România și în Cluj. Din ce știu eu, nu mai sunt alte centre educaționale în Cluj. Nu știu dacă între timp s-au deschis. Am văzut că tot mai des am văzut alternativa asta, dar nu, până acum recunosc că și la voi am auzit prima dată. Da. Noi, fiind evident de atâția ani în sfera aceasta a educației, ne-am uitat foarte mult la toate alternativele educaționale față de cea care nu apărea la noi. Da, era singura care nu apărea. Sunt două, trei care sunt foarte populare. Exact. Și mie mi-a plăcut foarte mult atunci când am dat ochii așa prima dată cu ea, și știu că am discutat cu Diana că reunește așa toate principiile după care noi ne ghidam deja fără să știm, inconștient, și la clasă și în activitățile pe care le făceam. Ce înseamnă? Vorbește-ne un pic despre asta. În primul rând, îl vede pe copil ca un copil cu un potențial enorm de creativitate și de capacitate de a învăța. Deci, din start, copilul poate să facă aceste lucruri, tu trebuie doar să-i pui la dispoziție mediul în care să o facă și să-i oferi linii de ghidaj. Și e o perspectivă destul de liberă, în sensul că Reggio Emilia nu înseamnă că două școli care sunt, sau două centre educaționale
Reggio Emilia pot să nu fie identice, pentru că sunt foarte liberi și practic se mulează pe comunitatea din care face parte, pe interesele copiilor foarte mult și atunci pot să fie două școli super diferite, dar ambele să fie Reggio Emilia, pentru că îți oferă libertatea aceasta. Trebuie să faceți asta. Nu. Curriculumul este emergent, adică poate să izvorască așa din preocupările copiilor pe care le observă educatoarea grupei. Deci, dacă educatoarea observă că, grupa ei e foarte interesată de modelaj, să zicem, sau de... atunci le pune la dispoziție foarte multe activități pe aceste abilități. Copiii învață mult din mediul exterior, mediul interior și tot așa depinde mult de cum e organizat acel mediu. Profesorul este și el al treilea mediu, practic, pentru copii și nu cel mai important. Pentru deci că nu este liderul care îți dă gură în gură ce să facă. Este provocatorul, cumva, așa, care să ghideze și să stârnească. Da, deci copilul învață și din mediu, din contextul social, la fel de mult cum învață de la un educator. Deci e în egală măsură. Un alt lucru prin care ne diferențiem este partea bilingvă, română-engleză. Am încercat să implementăm acest principiu pentru că eu cred foarte mult în el. Copiilor să li se vorbească cât de mult, nu spunem 100% pentru că nu se întâmplă asta, dar mult în limba engleză și să li se citească mai ales multe povești pe parcursul zilei în limba engleză, direct în engleză, fără traduceri, pentru că este cea mai bună metodă prin care cei mici pot să asimileze o limbă străină. Deci lor nu li se predă practic engleză, ci învață din context, din interacțiunile cu colegii de grupă sau interacțiunile cu persoanele de la grupă. Adică o învățare naturală. Exact așa cum învățăm limba maternă, practic așa se poate învăța și o limbă străină la categoria aceasta de vârstă 1-3 ani, când cei mici sunt ca niște bureței și absorb toate cuvintele. Ei acum își dezvoltă vocabularul maxim și așa că fie că este română sau engleză, ei au capacitatea aceasta interioară să cadrele didactice vorbesc și engleză și română, deci totul se întâmplă natural. Și facem limba engleză. Nu, deci nu se întâmplă așa, deci interacțiunile, rutinele zilei, cântecelele, poveștile, avem cărți și în română și în engleză, evident că nu traducem, dacă cartea e în engleză, se citește în engleză. Da. Super, da. Și eu am experiența asta de la când lucram ca educatoare, în momentul în care am combinat cele două și nu facem doar engleză, facem doar română, pentru că, cum spuneți și voi, mi s-a părut mai natural să vorbesc și în engleză și în română, au prins mult mai ușor. Este mult mai mare atunci când știu că deja vine teacherul de engleză. Parcă e ceva jucat. Același interes. E doar o activitate și cam atât. Da, și dacă tu atunci când vorbești în mod natural cu copilul într-o altă limbă, nu îl întrerup de la activitatea lui principală de joacă, de modelaj, de pictură, de orice altă activitate este în rutina respectivă. Și nu consideră ca și un efort suplimentar că trebuie să învăț alte cuvinte sau pur și simplu asociază eticheta lingvistică într-o altă limbă, aceleași acțiuni sau... La vârsta aceasta, play-based learning rules, practic ei învață jucându-se, ei și doar jucând. Da, timpul lor de atenție la vârsta asta este foarte mic, este foarte greu să pui o grupă de un an jumătate să stea în cerc și haideți acum să facem engleză, nu va funcționa. Cadrul didactic sau cine va face lucrurile acestea se va frustra la maxim pentru că nu... Și la 3 ani, să știi, eu am avut grupă de 3 ani și erau doar 3 copilași când am început eu. Am fost maxim frustrată pentru că nu mi-au stat mai mult de 5 minute, n-am reușit. Și acela a fost momentul când mi-am dat seama, nu, aici trebuie să faci altfel.
Dar e foarte și să nu... De la generație la generație, deci chiar nu poți să zici, anul trecut am folosit chestia asta și a funcționat. Nu merge. Nici cu ce am folosit ieri nu mai merge astăzi. Că sunt foarte diferite generațiile de copii. Și clasele. Eu am avut clase de același nivel și cu care făceam niște activități și mergeam cu fix aceleași activități la clasa 2 și nu funcționau la fel cum funcționau cu ceilalți copii. Și atunci te și adaptezi, te emulezi pe elevii pe care Cred că este important să fii flexibil ca profesor. Să zici, ok, asta nu merge astăzi. Da, deci dacă nu trebuie să stai acolo pe activitate, numai comerți cu alții. Da. Practic despre asta este curriculumul emergent. Să poți să vezi interesele copiilor, să poți să vezi grupul social care e foarte important și copilul face parte dintr-un colectiv și nu te poți adresa atunci când vorbim despre colectivitate doar unui singur copil, pentru că el este diferit în colectivitate și îmi place acest lucru că Reggio Emilia ia în considerare și mediul social al copilului, că e important, știm cu toții cât de diferiți sunt în colectivitate versus atunci când îl iei deoparte și vorbești cu copilul. Unul la unul. Exact, e complet altceva. De asemenea, folosim foarte multe materiale naturale, joacă și explorare cu diverse texturi care să-i stimuleze senzorial la această vârstă, fiind cea mai potrivită învățare. Și ce îmi place iarăși foarte mult în această abordare este joaca cu final deschis. Practic, foarte multe activități și jocuri nu sunt ca și un puzzle care e finit. L-ai făcut și ai terminat. Am terminat activitatea, ce fac mai departe? Nu, ci să se joace cu tot felul de piese de lemn sau conuri sau nuci sau pietre sau chiar și piese Lego pe care le poți în continuare. Și nu se termină într-o șutie. Exact. Jocul nu se termină niciodată. Deci poți tot timpul să adaugi la el și să schimbi perspectiva și să faci altceva și să-l transformi dintr-o parte în alta. Și asta mi se pare un lucru foarte valoros. Mai ales când vin la școală. Sunt niște abilități pe care le pot folosi în continuare. Și spuneți că se mai diferă prin ceva Imagine. Prin ce? Prin faptul că este o întreprindere socială. Mă rog, în România e foarte puțin cunoscut conceptul de economie socială și practic a devenit cunoscut odată cu acordarea acestor fonduri exclusiv pentru întreprinderile sociale, care nu sunt SRL-uri obișnuite. Diferența între întreprindere socială și un SRL clasic este faptul că 90% din profit trebuie reinvestit tot în cadrul organizației. Asta înseamnă că fie investești în oameni, burse, orice, dar practic nu poți să faci profit. Am înțeles. Și practic trebuie să ai și multe misiuni sociale care să ateste, prin care tu să-ți prelungești atestatul de întreprindere socială, pentru că nu te poți doar simplu numi întreprindere socială și să nu faci, se face un dosar. Cum faceți voi acest lucru? Se face un dosar care se depune la AJFM, tu ai acolo niște obiective sociale anuale pe care trebuie să le îndeplinești și ulterior să aduci dovezi că le-ai îndeplinit acele misiuni. Noi, fiind în primul an de activitate, ne-am stabilit mai vreo 5, cred, cam așa. Dar evident nu e, chiar dacă tu la începutul anului îți stabilești 3, 4, 5 obiective, nu ești limitat. Poți să faci 100 până la sfârșitul anului. Depinde ce se mai ivește pe parcursul anului, pentru că nu toate oportunitățile sociale apar din luna ianuarie. Exact. Da. Noi am mers tot așa pe misiunile sociale să aibă tot legătură cu educația și aici ne pricepem și aici este nevoie de foarte mult ajutor ca lucrurile să funcționeze și tot în partea educațională am rămas și cu misiunile sociale. În primul rând avem un angajat care provine din mediul vulnerabil pe care încercăm să-l integrăm și să ajutăm să oferim o altă perspectivă.
Apoi avem burse sociale oferite copilașilor copiilor de la centru mai mari pentru alte activități, gen cursuri de engleză sau tabere, pentru că a existat o problemă, în centrele din Cluj nu există copii atât de mici. Copiii de vârste între 1 și 3 ani se află în plasament familial de obicei. Și atunci nu am reușit să găsim acei copii cărora să le oferim burse și ei trebuie să fie, să provină din acest mediu vulnerabil. Cu dovezi, bănuiesc. Cu dovezi, da. Doar să spui, mediu. Da, nu poți. Deși știu că ne-am gândit așa că, nu știu, o femeie care este mamă singură și are 2-3 copii, așa m-am gândit ar putea fi considerată foarte ușor că are o situație defavorizată, dar trebuie să existe, să fie încadrată în anumite și luată în evidență de către autoritățile statului. Deci nu pot eu să hotărăsc cine este și cine nu. Deci noi nu putem hotărâ în funcție de venitul familiei respective că este vulnerabil sau nu, ci acea familie trebuie deja să aibă un dosar în care se dovedește că este vulnerabilă și că este, săracă, practic, și nu își poate permite. Da. Oricum, eu cred că și așa ce faceți voi este super tare, în ideea în care ajutați pe alții care nu sunt la fel de norocoși. Până la urmă, tot ce e vulnerabil are nevoie de susținere, ajutor, educație și oricum ajunge într-un loc bun. Dar noi am colaborat anul acesta mult cu centrul acesta din Cluj-Napoca, care are copii mai mărișori și am colaborat pe mai multe planuri. Am oferit burse pentru învățarea limbii engleze, pentru tabere școlare. Am organizat 2 cursuri de formare, pot să zic, formare profesională. Da, formare profesională cei mai mari și cursuri de identificare și de managementul emoțiilor pentru cei mai mici. Ce fain la centrul noi. Cu ajutorul unor voluntari psihologi cu care am făcut acest lucru. Și un alt aspect cu care ne mândrim așa e că o parte din profiturile de pe anul trecut au mers prin intermediul unei fundații. Au mers spre dotarea unor biblioteci din zone defavorizate și medii rurale, tocmai pentru a facilita accesul la cărți de actualitate și cărți pe care noi le folosim la Centrul Imagination și pentru acei copilași care probabil nu au acces. Și încercăm așa cu pași mărunți să și ajutăm și să dăm, că până la urmă despre asta este o parte din ce primim noi să o dăm mai departe, practic. Mie mi se pare că faceți foarte multe lucruri, adică chiar dacă sună puțin, nu știu, sunteți modeste. Ne mulțumim. Să sperăm că vor fi tot mai multe persoane care să urmeze exemplu, pentru că mi se pare super tare să ajungi niște copii care nu din vina lor stau unde stau. Și cred că toată lumea are nevoie și are dreptul, de fapt, la educație și faptul că sunt oameni care vor să ajute și care nu se gândesc până la urmă doar la business, știi, la partea de păi copii tot, mereu sunt copii care să vină la, nu știu, centru educațional, hai să facem un loc de joacă sau că se întâmplă și știm, dar se simte diferența. Da, noi am pornit la drum vrând să facem ceva mai mult și cumva să dăm mai departe lucrurile pe care le știm. Însă, pentru acest lucru, bineînțeles, în educație ai nevoie și de... Acum, fiind foarte nou concept în România, nici legislația nu e foarte bine pusă la punct în ceea ce privește economia socială. Și dată cu asta. Dacă acum câțiva ani erau, nu știu, 3 întreprinderi sociale în tot Clujul. Și nu exista legea specială, cred că din 2012. Acum sunt peste 300 la nivel de Cluj-Napoca, județ Cluj, deci a crescut numărul datorită acestor fonduri. Se pare că Uniunea Europeană vrea să încurajeze foarte mult acest aspect al economiei. Acum noi sperăm că și legislația din România se va adapta și va îmbunătăți ceea ce există deja, pentru că
legea, singura legea economiei sociale chiar are nevoie de ajustări pe aici, pe acolo, ca să facă treaba antreprenorilor sociali puțin mai ușoară și să te încurajeze să faci acest lucru. Exact. Că exact despre ce vorbeam. Despre asta este vorba, să te încurajeze. Noi facem pentru cei mici care vin la noi un mediu care să-i încurajeze, să le stârnească curiozitatea, să poată să învețe singur. Ei bine, mi-ar plăcea foarte tare ca să trăiesc și eu într-un mediu care să ne sprijine să facem aceste lucruri, nu să găsești piedici la tot al doilea pas, că nu se poate face asta, că nu poți să faci decât dacă îndeplinești încă o serie de condiții ca să poți să faci un bine sau care, nu știu, să... Dacă tot ai adus discuția în zona asta a copilor un pic mai mari, care sunt nevoile acestor copii și unde crezi că am avea nevoie de ajutor din partea societății, din partea guvernului și așa mai departe? Te referi la copii în general mai mari sau copii? Da, primari, că de cei mici am povestit, dar de cei cu care te ocupi tu, primari și gimnaziu, teritoriul Dianei, să zic așa. Ce observi la copii, așa că au nevoie, dar ne este greu, nu, cadrelor didactice și părinților să le oferim așa by default. Cred că ce am observat este la copiii de primar că au nevoie de din ce în ce mai mult de atenție, mult mai mult, atenție individualizată, atenție la gândurile lor, să-i asculți mereu, nu se satură să-i asculți, tot timpul mai au ceva de spus, tot timpul mai au ceva de explicat sau de te întrebat și cumva cred că au nevoie să-i învățăm, chiar dacă ei nu-și dau seama că au nevoie să-i învățăm să se plictisească, au nevoie să-i învățăm să aibă răbdare, pentru că și de acolo se nasc lucruri foarte interesante și creativitatea, de acolo iese, că dacă tu n-ai niciun moment să te plictisești ca și copil, tu nu o să poți să-ți inventezi un joc, nu o să poți să faci niște lucruri, nu știu, să scrii o propoziție super interesantă, creativă, că tu n-ai timp, că trebuie rapid să fugi la tabletă, trebuie rapid să te joci cu mașini sau să fii distrat. În continuu și chiar dacă ei nu își dau seama că au nevoie de lucrurile acestea, cred că chiar au nevoie să se și plictisească un pic și să aibă și răbdare și să aibă activități distractive cu părinții, care să nu fie cu presiune de a face activități, de a face teme, de a fi primul la concursuri, ce au nevoie de timp de joacă, de relaxare cu părinții și cu noi, cu cadrele didactice, nu doar să ne ținem de ore exact așa cum trebuie, să ne facem toate obiectivele pe care le scriem acolo la începutul anului școlar, sunt importante, deci nu spun că să nu îi lăsăm pe copii, deci nu, sub nicio formă, că predau la una dintre cele mai bune școli din Cluj și știu cât sunt de importante și aceste cunoștințe și competențe, dar sunt importante și celelalte lucruri, că degeaba ajuns să fii tobă de carte, dacă social... Da, exact. Nouă ne spuneau ieri două adolescente că ele și-ar dori ca profesorii să fie exact cum ai zis, să-i asculte atunci când au nevoie și da, să-și predea materia pe care o au, dar să nu o facă atât de rigid. Știi, eu sunt profesorul, vin și vă predau, voi trebuie doar să ascultați și să luați toată informația fără să fie niciun debate, știi, sau să-și dea măcar cu părerea sau să-și, știi, pot să întreb ceva? Știi, și au spus că ei și-au dorit ca profesorii să fie mai deschiși la minte, au zis așa? Da, au zis că că nu-și doresc să învețe, că din potrivă, dar vor să o facă într-un fel fun. Da, ideea la gimnaziu că nu trebuie, adică copiii nu trebuie să te vadă ca dușmanul lor, trebuie să devii prietenul lor și să te pui în papucii lor. Eu după câțiva ani în care nu am avut gimnaziu, anul acesta, la prima ieșire extra cu copii, când am fost puțin șocată că imediat ce am ieșit pe porțile școlii, iar toți și-au oprit și au pornit TikTok. Nu știam exact ce se întâmplă.
ce se întâmplă și cum să gestionez situația. Evident, eram în afara programului școlar, nu le puteam lua telefoanele, dar nici nu știam ce ar trebui să apară pe TikTok, ce n-ar trebui să apară. Evident că, mă rog, o oră mai târziu am avut și plângeri că eu nu-mi doream să apar într-un filmuleț pe TikTok și da, a fost așa o zi în care am învățat foarte multe chestii, că, mă rog, m-a luat și pe mine pe nepregătite, nepregătirea mea, neprezența mea pe TikTok, ca să zic așa. Și da, cred că trebuie noi ca profesori să fim mai prezenți așa în generația asta care are total alte nevoi, alte preocupări și cumva să le cunoaștem înainte să fii pus așa cum am fost pusă eu în acea zi, în situația în care nu știam exact cum să gestionez mă rog, TikTok-ul. Ieșirea era la un muzeu. A fost așa în online, de fapt. Online și, mă rog, deși muzeu, mă rog, n-ai voie să folosești camere și așa, foarte des primeam întrebarea, dar pot să postez pe TikTok? Nu știu exact care e politica în sensul acesta. Evident, e o modalitate de promovare a expoziției, dar da, cam așa e despre generația asta cu care trebuie să înveți pasul, da. Să ții pasul, exact. Mie îmi place să țin pasul și să aflu chestii de la ei și am văzut că și ei sunt foarte încântați să împărtășească lucrurile acestea dacă e cineva dispus să-i asculte și să-i înțeleagă. Foarte interesant că tot spunem, știi că noile generații sunt mai nu știu cum, mai nu știu ce, dar dacă mi-amintesc și părinții mei sau ziceau au spus aceleași pe vremea noastră. Exact, cumva lucrurile acestea se perpetuează și dacă stau să mă gândesc chiar de la fondatorul acestei alternative educaționale de care am discutat, Reggio Emilia, spunea la un moment dat că, nu mai mi-amintesc exact citatul, dar că profesorul nu este giver of knowledge, ci mai mult să fie văzut sau să se perceapă el pe el ca și instigator of curiosity și cumva care dă provocări și lasă mai departe copiii să preia învățarea. Și practic a zis asta acum 100 de ani, adică e valabil și timpul dacă stai să te gândești, adică nu sunt schimbări cu fiecare generație. Da, provocator of thoughts, că așa era. Da, de aceea noi avem la centru, avem, mă rog, povestea zilei și avem și întrebarea zilei, care e scrisă pentru educator, mai ales ca să nu uite pe parcursul zilei, că, mă rog, avem o întrebare și, practic, asta ar fi singurul obiectiv al zilei, dacă copiii reușesc să răspundă la întrebarea aceea până la finalul activității. Da. Ei răspunsul. Exact. Nu știu, de exemplu, dacă ai ca și tematică insectele și tu nu îți propui în ziua aceea ca și educator Reggio Emilia să-l înveți pe copil despre furnică, ci să găsească răspunsul la întrebarea unde locuiește furnica. Deci asta e scopul tău, o întrebare de fapt. Ți-e scopul, nu neapărat cunoștința cu care să rămână copilul. Și practic, prin tot ce face copilul, își răspunde și atelierele noastre să răspundă la întrebarea respectivă. Da. Și așa e gândită ziua, practic. Da, doar că ne este frică să pună întrebări și cred că de aici asta trebuie să schimbăm la noi, să pună întrebări. Eu foarte des iau telefonul, nu știu răspunsul la întrebare, dar haideți să descoperim împreună. Și cumva mă poziționez la nivelul lor. Știi, cu asta, nu știu să răspund, dar descoperim împreună. Și atunci nici nu ești persoana care știe tot și ce spune îi literă de lege. Cumva pun și la îndoială. Nici, dar nu cred că ai dreptate. Da, dar câteodată, evident, nu le dau răspunsul corect. Și zic, nu, n-am dreptate. Ceva nu pușcă. Și ei descoperă, dar faptul că gândesc și pun la îndoială cred că îți atingi scopul mult mai repede decât dacă deschid o carte și le citesc răspunsul direct. Asta e și foarte greu și acum vorbesc de copii mari, primari, exact. Și mai departe. E foarte greu și mi se pare că tu trebuie să fii profesionist adevărat și să nu-ți fie frică că pierzi frâiele, că nu te respectă. Tu trebuie
deja să fii sigur pe tine când te duci în clasă și să, ok, poți să mă întrebi orice și eu știu că pot să fac liniște în orice moment, pentru că da, se lasă cu gălăgii atunci când îi lași pe copii să pună întrebări, se lasă cu haos, exact, perceput din exterior, dar tu, ca și educator, trebuie să ai încredere că tu poți opri lucrul respectiv, că poți trece mai departe, că nu i-ai pierdut complet și ziua e risipită. Dar dacă tu nu ai încredere în lucrurile respective, că tu le poți face și poți să stăpânești lucrurile pe mai departe, acolo mi se pare că nu o să ajungă în situația aia, că de acolo cum mai ies? Adică hai să nimeni nimic, vă spun eu ce avem și atunci totul e under control. Da, discutam asta cu Titi acum câteva zile, că ne-a spus o colegă că ce gălăgie e, că, cum ai spus, din exterior așa pare, ce haos e în clasa asta, e gălăgie, dar în momentul în care învață cel mai mult, când și strigă și râd împreună, descoperă toate cărțile, că le pun pe jos toate, deci în procesul de învățare poate să fie totul exact cu minței și ascultăm. Asta îmi amintesc că am fost la una dintre lecțiile Dianei când lucram amândouă în aceeași unitate școlară și Diana preda la mine la clasă și a venit cu setul ei de a învăța engleză cu Lego și râdeau, strigau, nu știu ce, și am crezut că singuri copii în clasă și am intrat instant. Ce faceți? Și vorbeau în engleză copiii și făceau o mini-scenetă de teatru acolo cu Diana și mi s-a părut, ce tare! Adică, repet, eu eram în primii mei ani și abia atunci am învățat că putem să facem și altfel și anumite lucruri pe lângă. Practic astea sunt cele mai de succes lecții în care ieși așa puțin din tipar și e acea gălăgie care se aude pe hol și se întreabă lumea ce se întâmplă oare la ora asta, de ce vorbesc copiii și mi-e foarte greu așa să le explic, că știți, în primul rând de o oră de limbi străine și ar trebui să vorbească, adică m-aș îngrijora dacă nu ar vorbi copiii, dacă ar fi liniște într-o oră de limbi străine și practic trebuie să încurajez să vorbească, pentru că apropo de ce vorbeam la începutul discuției, diferența între stat și privat, am avut mulți elevi transferați de la școlile de stat foarte timorați, cărora le-a luat un semestru să-și dea drumul să vorbească și să se simtă confortabil. Și să nu iasă din regula aceea de a frica, știi, de oare am voie să răspund, da. Dacă zic ceva greșit, asta cu am greșit, eu mor când aud asta. Păi prin greșelile acelea învață cel mai mult. Da. Greu asta cu... Da. Bine, asta nu înseamnă că nu sunt și activități unde trebuie să învățăm să lucrăm concentrați și asta se face în liniște. Tu nu poți să găsești soluția unei probleme dificile la matematică după ce ai învățat metodic, algoritmii, i-ai învățat pe copii metodic, algoritmii, ai învățat ceea ce trebuie să învețe ca și competențe de a rezolva o problemă la matematică, nu știu, cu fracții, de exemplu, sau metoda mersului invers și ai putut să faci asta cu gălăgie și fan și în parc cu frunze și poți să faci în ce fel vrei tu. Dar după aceea trebuie să și exerseze și, într-adevăr, atunci trebuie să existe și momente de liniște și de concentrare în care să lucrezi. Dar nu se exclud una pe cealaltă. Ori eu am auzit de foarte multe ori că înseamnă că așa faci tot timpul orele. Nu, că și ai mei copii au teme și ai mei copii lucrează în liniște și citesc în liniște toți 25. Adică dacă ar citi toți cu voce tare deodată. Da. Deci echilibru. Exact, echilibru și lucrurile nu trebuie să se excludă unul pe celălalt. Dar practic să nu cazi dintr-o extremă spre alta, să găsești un fel de balance, cale de mijloc să faci, să... Ce ați schimbat voi la învățământ, acum cu tot ce am discutat? Ați menționat câteva lucruri. Da, aș menționa formarea inițială a profesorilor, pentru că practic de acolo încep multe bube în învățământ. Consider că ar trebui alocat mult mai mult timp formării formatori ar trebui să fie și ei formați la rândul lor.
Da, bineînțeles. Formarea formatorilor. Formarea de formatori. Da. Totul pornește din facultate, practic, unde majoritatea absolvenților fac modulul pedagogic așa ca să aibă încă o chestie în plus. Dar că nu o să am ce să fac, intru să predau. Exact, adică nu foarte puțin îl privesc ca pe o carieră. Și prin urmare este tratat ca atare, adică nu știu câți dintre cei care urmează acest modul chiar își doresc să intre în învățământ. Și poate, nu știu, ar trebui să fie o selecție mai riguroasă acolo, zic eu. De exemplu, în Anglia acest modul se face după ce ai terminat facultatea, nu în cadrul facultății, când încă nu știi exact ce vrei să faci, hai să mai faci și chestia asta pe lângă. Deci este o formare care o faci după, pur voluntar, dacă chiar te-ai hotărât că vrei să intri în acest sistem. Uite, de exemplu, eu când am făcut facultatea în 2004, nici măcar n-am avut de ales, dacă acum cel puțin poți să alegi dacă vrei sau nu. Deci modulul era era by default, făcut de toată lumea, indiferent că vrei sau nu vrei, toată lumea a înscris automat la modul. Și, acum cât suntem? 2 persoane din tot anul respectiv care practic folosim acel modul. Nu știu, poate asta ar fi o soluție, să fie cumva la alegere, să fie o alegere pe care o faci, să nu o faci automat. Sunt de acord cu ce ai zis cu formarea inițială. Știu că la profesor este practic acel modul pedagogic, la educatoare învățători practic e liceu pedagogic ca și formare sau facultatea, și acesta a fost primul an în care am fost mentor pentru studenții de la facultate și doar la asta mă gândeam, de cât de puțin au în formarea lor inițială și practic fetele respective care termină anul 3 de facultate și care nu au și liceu pedagogic la bază, anul viitor vor fi la catedră și mi se pare așa, cum e posibil? Eu chiar mi-am dorit foarte tare să iau partea aceasta de mentor, ceea ce la stat e un parcurs așa mai anevoios și cumva ajungi mai târziu să fii mentor, dar se poate și. Asta ca și îndemn pentru dascălii mai tineri, dacă vor să fie mentor pentru alții și să poate să le arate proaspeților viitor dascăl sau nici nu știu cum să le spun studenților, că se poate face învățământul și altfel, să nu ezite să încerce să fie mentor, pentru că merită să dai mai departe și să le arăți că se poate face și altfel și să fii un model pentru fete. Că e chiar o meserie faină de ce faci. Exact. Și eu cred că, nu știu, ar fi util așa un soi de rezidențiat, cumva, un an după ce termină facultatea, să fie asistenți sau nu știu cum să se numească, să nu fie singuri, să nu fie singuri, să fie plătiți și să fie asistent pe lângă un profesor de specialitatea unde vor să predea sau respectiv la o clasă de primar, și atunci înveți tu și toate celelalte lucruri care vin cu predatul, că e foarte distractiv și găsești o grămadă de lucruri. Wow, ce tare a făcut profesorul respectiv sau învățătoarea nu știu care o activitate, dar nu vezi munca din spate, nu vezi ședințele cu părinții, nu vezi cataloage, nu vezi carnete, nu vezi foarte multe lucruri, oricând ai avea un an să le descoperi, să vezi cu ce se mănâncă tot. Dacă în medicină e absolut firesc și nu se poate să lucrezi fără rezidențiat, că te joci cu viața oamenilor, fizică, aici te joci cu copiilor și și aici totuși, dacă ai predat 2-3 lecții, n-ai terminat, nu acolo se termină. Exact, și pe urmă gata, ești format și poți să mergi la catedră. Și încă a fost bine că studentele de anul acesta de la Pedagogia Învățământului Primar au venit și fizic, că au început online. Și fetele dragile de ele erau așa la videoproiector și ca la știri. Le povesteau copiilor ce au de făcut, adică nu vezi vibe-ul din clasă, nu, copiii erau ce-a zis, dar să fac acolo, să fac dincolo, deci
Nu e același lucru. Nu e același lucru. Când ești fizic și Nu e același doar lucru. interacționarea, nu neapărat aia de a preda și de a-i transmite ceva copilului. Exact. Și faptul că poți să te duci și să-l atingi, știi? Și să vadă că ești acolo pentru el și că îi dai încredere. Sau că nu sunt Și atenți asta ce contează faci. foarte mult, da, sau când nu sunt atenți. Plus că în clasă sunt alte mii de provocări, nu doar... Deci asta ar fi unul dintre lucrurile pe care se pare că amândouă le-am schimbat. Un alt lucru ar fi politizarea învățământului din România. Știm foarte bine că toate inspectoratele sunt arondate unei perspective politice, să zic așa, ceea ce pe noi dascălii nu ne ajută cu absolut nimica. Și chiar cred că ar trebui să fie complet separate aceste lucruri. Pentru Mai că ales se simte, perspectiva de a lucra la stat. Da, Sunt foarte de acord. se simte pentru că anumite decizii sunt luate foarte repede înainte și doar trimise o notă către școli, fără cercetare înainte, fără să știi ce impact va avea decizia respectivă asupra copiilor, cadrelor didactice, și totuși nu suntem chiar cobai. Adică... Mi se pare că foarte ușor schimbăm. La anul facem module, după aceea facem semestre, după aceea facem și până și n-au timp ce manualele fizică. Numai așa că am auzit undeva că doar ce mișto ar fi. Adică... Fiecare an este un an pilot. Da, dar e și trist. Dar nici nu se fac. Știi că dacă ar fi an pilot Și după aceea să avem concluzii, să avem, uite așa, asta a mers, n-a mers. La un an pilot. Exact. La concluzii fac. Din păcate, educația în România nu se face de către specialiști în educație, se face de către oameni politici, de către alte entități care nu prea au treabă cu educația și doar sunt acolo în niște funcții pentru că datorită unor conjuncturi. Ce ziceam noi la început, că în așa cumva compania noastră am fost așa pe toate rolurile și acum putem să luăm decizii împreună cu fetele care ești acolo, pentru că ai fost acolo. Știi, exact așa și la nivel macro de țară, de sistem, de Ministerul al Educației. Ar trebui să fie oameni care au fost la catedră, care au fost, nu știu, în preajma copiilor, în preajma profesorilor, în sala profesorilor. Când am auzit la un moment dat că vom face module cu argumentat că nu sunt evaluați copiii decât de 2 ori pe an și exact. De unde știți voi? De unde? Exact. Ai venit să vezi, mi-ai cerut. Nu. Păi da, în concepția lor doar tezele semestriale sunt evaluări. Tot ceea ce face pe lângă este zero. N-ai inițială, nu ai continuă, nu vezi pe parcurs, numai testele alea, 2 teste care, apropo de evaluări și astea, noi am participat și la evaluarea națională ca supraveghetor. Mi se pare că sunt făcute așa, ca să dăm în statistici bine, în anumite punctaje bine, dar nu se ia în considerare ce ar trebui să se ia în considerare, nu se măsoară cum ar trebui, adică e făcut așa, am făcut-o și pe asta. Și din păcate, știu că m-am întâlnit cu fosta mea generație, care sunt acum a 8-a, înainte de evaluarea națională și am văzut cât de mult se stresau, pentru că din cauza acestei note, care probabil, așa cum ați zis și voi, nu evaluează neapărat capacitățile și competențele de care au nevoie pe mai departe sau pe care și le-au însușit în cei 8 ani, erau foarte stresați pentru că 0-10 sutimi ar putea să nu-i mai ducă decidă exact, la nu știu ce exact, și să nu mai poată să meargă spre, nu știu, profilul spre care ar dori. Și mi se pare așa foarte mare presiune pentru... Să nu mai vorbim că... Noi am tot discutat despre număratul cuvintelor, adică ți se spune că trebuie să fie un... Era mai important la un moment dat. 500 de cuvinte și copiii își numărau, Doamne, dar nu asta trebuie să facem. Adică asta e important, sau să nu iasă din cutiuța aceea, să nu... Pentru că se scădeau și care fix aceea definitorii, că dacă intri sau... dar în loc să încurajezi răspunsul corect. Cum de fapt mi-am dat seama că e corect. Îl încercuiesc din nou sau cum îl fac?
Păi zic, tot felul săraci de întrebări, știi, care probabil nici nu le-au fost puse sau nici nu au fost puși în situație sau li s-a tot spus, vezi că orice mică greșeală ești taxată pentru ea, știi? Și e așa trist. Da. Și eu cred că n-ar trebui să existe aceste valori, dar mă rog, e doar părerea mea. Pe de altă parte, da, te înțeleg că nici mie nu mi-ar plăcea, dar pe de altă parte totuși trebuie să măsor cumva dacă copiii și 1100 de alte variante. Sigur. O fetiță care să fie la și 29 în fața ușii cu atac de panică și tu să insisti și să o faci e șansa ta, adică o pierzi dacă nu intri la jumate. Și e ciudat să fac asta cu un copil de, nu știu, 14 ani cât au la clasa 8. Da. Adică tot copii sunt, chiar dacă merg de la gimnaziu la liceu. Așa. Și e trist. Dar până la urmă orice evaluare, adică chiar dacă ești adult și dacă e făcută cap-coadă, profesional, atunci nu ai nicio treabă cu ea, că știi, ai învățat, dar nu să fie ca tăiere de... Serios, câteodată punem accentul pe lucruri care n-au nicio importanță sau n-ar trebui să aibă, în loc să ne străduim să vedem copilul ca întreg, de ce e capabil, în mai multe contexte, nu doar când îți scrie pe o fișă ceva sau nu îți scrie. Așa. Și așa ca și ultima întrebare, și nu vă mai stresăm, ce v-ați propus voi așa pentru viitor? În primul rând, pe viitor ne dorim foarte mult să facem cunoscută paradigma aceasta Reggio Emilia, pentru că noi chiar credem în eficacitatea ei și să educăm părinții, cumva că ei sunt publicul nostru, că e foarte importantă educația antepreșcolară. E foarte important să vedem beneficiile educației timpurii și să nu fie lăsat acolo într-un colț și nu e același lucru dacă un copil beneficiază de un mediu în care să se dezvolte și în care să fie curios sau pur și simplu este într-un mediu în care doar e supravegheat să nu își facă rău și cam atât și să mănânce și să fie sănătos fizic. E foarte importantă educația antepreșcolară și se văd efectele ei și la grădiniță și mai departe la școală. Da, deci și asta la ar școală. fi unul din scopurile noastre, așa cumva să fie mai conștienți lumea de cât este de importantă educația timpurie. Și evident să finalizăm proiectul, pentru că avem emoții, trebuie să terminăm cu eu nu am emoții, că eu toată căsătoria. Da, și mă rog, acești 2 ani trebuie să meargă totul ca pe roate și atunci implică foarte multă muncă din partea noastră acest lucru. După terminarea proiectului trebuie să ne autosusținem alte 6 luni. Asta înseamnă să funcționăm la fel, cu aceleași resurse ca și pe perioada când am beneficiat de ajutor. Și atunci, practic, toată energia noastră în acest moment e canalizată pe acest lucru, pe partea de sustenabilitate. Și apoi, dacă reușim să trecem cu bine de acele 6 luni, facem și alte planuri de viitor, dar le luăm pe rând puțin, ca să... Pas cu pas, așa, să creștem încet și organic. Să putem să susținem creșterea. Da. Acum noi suntem sigure că vă veți descurca. Păi, având în vedere că așa ați dat răspunsul și go with the flow, ați făcut o treabă foarte bună, așa că norocul începătorului, s-ar zice. Da. Noi vă dorim succes și vom lăsa contactul și toate informațiile despre fete în linkurile de mai jos și vă mulțumim că ne-ați urmărit, ne puteți lăsa comentarii, mesaje, suntem foarte curioase ce părere aveți. 6. Vine profa.